Bine ai venit la practica de afirmații de recunoștință pentru dimineață. Scopul acestor afirmații este să ne reamintim să nu luăm nimic ca și cum ni se cuvine și să apreciem chiar și cele mai mici lucruri din viața noastră. Atunci când începem ziua cu intenții pozitive, toate scopurile noastre devin mai ușor de atins. Fie că scopul nostru este să slăbim, să schimbăm obiceiuri negative, să ne antrenăm regulat, scopuri legate de muncă, focus pentru studiu sau relații, aceste afirmații îți vor da un boost pozitiv în fiecare aspect al vieții tale. Așa că poți repeta în gând sau cu voce tare. Sunt recunoscător să deschid ochii azi. Sunt recunoscător pentru încă o șansă să-mi trăiesc viața. Sunt recunoscător pentru un nou început. Sunt recunoscător să-mi simt respirația în plămâni. Sunt recunoscător să-mi simt bătăile inimii. Sunt recunoscător pentru această zi, pentru oportunitățile din următoarele 24 de ore. Sunt deschis să fac ceva extraordinar azi. Aleg să profit din plin de ziua de azi. Îmi energizez gândurile, îmi focusez intențiile. Îmi reamintesc cât de departe am ajuns și cred că pot ajunge și mai departe, către orice scop sau viziune pe care o am în mintea mea. Îmi reamintesc cu recunoștință de toate lucrurile realizate și îmi focusez atenția pe azi și pe ce urmează. Aleg să profit din plin de următoarele 24 de ore. Sunt recunoscător pentru acest corp și îmi promit să am grijă de el. Să mănânc bine, să-l îngrijesc bine, să-l hidratez, să-l mișc, să-l întind, să-l relaxez. Sunt recunoscător pentru mintea mea. Îmi promit să o folosesc bine. Să mă concentrez pe învățat. Să aplic cunoștințele câștigate. Să reflectez. Să mă țin responsabil. Să rămân umil. Să gândesc și să vorbesc cu bunătate, cu mine și cu cei din jur. Să-mi concentrez atenția pe lucrurile pozitive și să mă eliberez de gândurile negative. Să mă eliberez de a mai locui în trecut, unde
nu mai sunt alte noi lecții de învățat. Să mă eliberez de frica și anxietatea viitorului și să mă focusez, în schimb, pe ce este în controlul meu. Propriile acțiuni, propriile gânduri, propriile reacții și propriile intenții. Sunt recunoscător pentru oamenii din viața mea, cei care mă susțin și cei de la care am avut de învățat. Mă opresc un moment și mi-amintesc de toate lucrurile mici sau mari făcute pentru mine. Sunt atât de multe lucruri pentru care să fii recunoscător. Fie că e vorba de o ușă ținută deschisă, un zâmbet din partea unui străin sau cadoul timpului și atenției de la cineva. Sunt recunoscător pentru tot ce mi-ofer mie. Timpul să reflectez singur, să-mi clarific gândurile, să-mi reamintesc să continui, pentru curajul de a face ce simt că e corect, în loc să mă iau după mulțime, punând în echilibru ascultarea părerilor celor din jur cu ascultarea propriei mele voci. Punând în echilibru gândurile raționale și ghidarea primită prin intuiție. Sunt recunoscător pentru lucrurile de bază, ocazia să respir, să mănânc, să dorm, să mă mișc. Îmi reamintesc că sunt privilegiat să le am. Ziua de azi este tot ce am și promit să-mi folosesc timpul cât mai bine. Sunt recunoscător pentru această zi, pentru aceste 24 de ore care urmează. Sunt recunoscător pentru potențialul din interiorul meu. Îmi promit să-mi folosesc timpul cât mai bine. Să-mi folosesc gândurile, emoțiile și acțiunile într-un mod cât mai bun. Să fiu clar în intenții, să fiu flexibil și adaptabil. Să răspund cu grație la toate evenimentele neașteptate ale vieții. Să lucrez să devin cea mai bună versiune a mea. Să continui cu scopurile mele. Să rămân puternic și să ignor distracțiile. Să las negativitatea altora să treacă pe lângă mine. Astăzi refuz să-mi hrănesc propriile îndoieli. Îmi promit să fiu cea mai bună variantă a mea care pot fi azi. Sunt recunoscător pentru azi. Și sunt pregătit azi. Azi va fi o zi extraordinară.